Salut și bine ați venit la o nouă ediție de Open Chronicles. Săptămâna asta vom discuta despre o săptămână destul de specială în universul e-commerce-ului și consecutiv și în Open World. Este săptămâna cu Black Friday. Vom analiza niște performanțe absolut incredibile alături de invitatul meu deja permanent, Dorin Băierescu, și vom avea alături de noi pe unul din marii performeri ai Open World, unul din racerii care s-a calificat săptămâna trecută în Apex. Așadar, hai să nu mai stăm prea mult pe gânduri și să vedem ce rezultate excepționale au făcut jucătorii noștri în săptămâna trecută, în săptămâna cu Black Friday. Așa cum v-am obișnuit în ultimele săptămâni, l-am alături de mine pe Dorin Băierescu, alături de care voi comenta una dintre cele mai importante, dacă nu cea mai importantă săptămână din e-commerce, săptămâna cu Black Friday. Și în Open World au avut loc niște curse incredibile, cu niște rezultate nemaipomenite și abia aștept să văd ce părere are Dorin despre ce s-a întâmplat de Black Friday în Open World. Salut Dorin, ce faci? Salut, Alen, uite, foarte bine, așteptam ediția asta pentru că, într-adevăr, Black Friday a adus o mulțime de vânzări și cu toate micile hopuri prin care a trecut industria de e-commerce săptămâna trecută, participanții de la noi din Open World au livrat foarte multe vânzări, practic am avut festival de calificări și de badge-uri săptămâna trecută. Mulți dintre participanți au făcut personal best, pentru ei a fost chiar o săptămână remarcabilă și am depășit practic astăzi în Open World peste 7,5 milioane de euro vânzări generate și 465.000 de euro în comisioane. Deci, ce să zic, a fost o săptămână bună și mergem mai departe cu multă încredere. Nu e rău deloc, într-adevăr, și aceste cifre ar trebui să le vedem puțin defalcate pe curse, pentru că sunt foarte mulți raceri care au avut cifre incredibile. Să începem, de exemplu, cu Human Touch, cu modul Human Touch, cu Acceleration Race. Acceleration Race-ul este o cursă care îți poate da, în cazul în care faci rezultate excepționale, un jackpot cu care să te duci automat mai departe la levelul următor. Cum vezi tu rezultatele pe care le-au avut jucătorii noștri în Acceleration Race săptămâna trecută? A fost o cursă într-adevăr foarte, foarte interesantă. Cuponeria a pornit umăr la umăr cu M. Cătălin și în primele 2 zile părea că o să aibă un mic avans cuponeria, dar că M. Cătălin e aproape. Însă după 2 zile a venit ziua de miercuri în care cuponeria a făcut peste 1500-1600 de vânzări și s-a instalat confortabil pe primul loc, unde a și rămas până la finalul competiției. I-au terminat cu 5817 vânzări, ceea ce reprezintă un record, au luat și bonus cu ocazia asta. A intrat și M. Cătălin de altfel în leaderboardul competiției cu 2812 vânzări. Lisnau a făcut foarte bine, a livrat peste 1200 de vânzări și Katia, de care vorbeam săptămânile trecute, a obținut și ea, a îndeplinit criteriul de 100 de vânzări minim pe săptămână. Îmi pare rău de Lavinia, care a terminat, Lavinia Drăgoi a terminat cu 94 de vânzări, deci era la 6 vânzări de calificare, dar una peste alta a fost o cursă foarte interesantă. O cursă foarte interesantă a fost și în Focus Race. Acolo procentul de calificare nu e atât de mare, însă rezultatele nu sunt deloc de neglijat. Cum vezi tu ce s-a întâmplat acolo și de ce crezi că nu a fost atât de mare procentul de calificați la finalul săptămânii? Focus Race e o cursă complicată pentru că trebuie să obții 6 euro câștiguri pe stat de clicuri, care e unul dintre cele mai importante, unul dintre cei mai importanți indicatori în affiliate marketing, practic cât câștigi în funcție de traficul pe care îl poți trimite. Dar în același timp trebuie să livrezi un volum minim de clicuri, trebuie să livrezi 2000 de clicuri și săptămâna trecută e clar că toți participanții au fost în primul rând preocupați să trimită cât mai mult trafic. Și indicatorul ăsta de performanță al traficului sau de calitate a traficului, după câteva zile, Dumitru Postolachi a început să își creeze o distanță între el și următorii competitori.
De altfel, a terminat cu aproape 21 de euro pe 100 de clicuri, ceea ce este un număr absolut incredibil. E drept că pentru 2380 de clicuri, dar din punctul ăsta de vedere a făcut o treabă excepțională. Cleampa a livrat și el 6 euro pe 100 de clicuri, la 16.000 de clicuri e foarte bine. Din păcate, Repone, deși a avut cel mai mare volum de trafic, a trimis 33.000 de clicuri, a avut 5 euro pe 100 de clicuri și nu s-a calificat. Da, înseamnă că a făcut destul de multe comisioane și probabil că e destul de fericit cu rezultatele pe care le-a obținut săptămâna trecută. Apropo de curse complicate, există o metrică care se regăsește atât în Human Touch cât și în Android Shuffle. Și această metrică este rata de conversie, pe care o regăsim în Precision Race, dar și în Hunter Race. Fă-mi, te rog, o paralelă. Cum vezi că s-au desfășurat ostilitățile, ca să zic așa, în aceste două curse în săptămâna de Black Friday? Da, practic în Precision Race trebuie să ai 2% rată de conversie și minim 50 de vânzări. Ce mi se pare absolut remarcabil și vreau să încep prin a spune asta, prin a-i felicita pe toți participanții din Precision Race care la finalul săptămânii au îndeplinit criteriul și practic s-au calificat, ar putea să meargă mai departe. A început săptămâna aici în Precision cu Ada Popescu pe primul loc. Pe locurile de mai jos s-au produs destul de multe schimbări de-a lungul zilelor, dar Ada Popescu a terminat cu 4,61% rată de conversie, iarăși este o cifră absolut incredibilă, la 136 de vânzări. Ivan C. Emanuel a avut 3,67 și Osa Marchetier, o cunoștință mai veche de-a noastră, s-a situat pe locul 3 cu 3,64%. Toți au avut cifre nemaipomenite, cum spuneam, toți s-au calificat, ceea ce am văzut destul de rar în cursele din Open Race, din Open World, însă dacă ne uităm la Hunter, care este cursa absolut similară din Android, cu același criteriu, vedem că acolo competitorii au obținut cifre ceva mai bune, cel puțin câștigătorul, care este Stas, a terminat cu 8,37% rată de conversie la 522 de vânzări. Deja cred că se înscrie la, uite, n-am verificat dacă nu cumva a făcut și record. Dar aici s-au calificat 4 din cei 6 competitori. S-a văzut dificil de conversie, de exemplu în cazul Panterei Roz, care cu 2 zile înainte de terminarea competiției îndeplinea acest criteriu, avea 2%, dar în următoarele zile a mai trimis niște trafic și nu și-a menținut, a terminat cu 1,95%. S-a calificat Claudia Ochetan, s-au calificat Cristi Albu și cu Lucian, pe lângă Stas, care a fost câștigătorul. Rezultatele sunt cumva similare, dar în Hunter competiția a fost ceva mai dură. Practic aici rezultatele au fost mai bune decât în Precision. Aș vrea să vorbim puțin și despre cursa din Android Shuffle care îți oferă posibilitatea jackpotului. Acolo au fost într-adevăr doar 2 raceri, dar rezultatele lor nu sunt deloc de neglijat. Cum ți s-a părut performanța lor în Speaker Race? Da, competiția dintre Dragoș Bunea și Raluca Filipaș era una la care chiar abia așteptam să mă uit și a fost foarte interesant. Inițial ei au fost destul de apropiați unii de alții. Practic ar fi trebuit să livreze o valoare de vânzări cât mai mare și săptămâna de Black Friday era în mod evident cea mai potrivită pentru asta. Și Dragoș a condus toată cursa de la un cap la altul. Au fost niște momente în care Raluca a părut că vine din urmă, dar nu a reușit să-i facă față. E clar că Dragoș era foarte determinat. L-am văzut și în interviul de săptămâna trecută, de altfel, că își dorește foarte mult să ajungă în Apex. Și chiar a reușit
în ultima zi să atingă cifra necesară pentru jackpot, care era de 30.000 de euro valoare vânzări. Și practic acum el a mers mai departe pe Android, să vedem, îi doresc din tot sufletul să reușească să ajungă chiar în Apex. Să ne mutăm acum un pic către sferele înalte din Open World, în Leader Race, care este cursa imediat premergătoare Apex-ului, unde aveam 3 nume grele săptămâna trecută. Ei s-au luptat extraordinar în acele zile de Black Friday și aș vrea să comentezi această luptă a titanilor din Leader Race de săptămâna trecută. Da, aici într-adevăr îl aveam pe Cătărâ, care tot bătea la porțile Apex-ului de câteva săptămâni și nu reușea să îndeplinească criteriul. Era clar că e foarte motivat și că, fiind săptămâna de Black Friday, are șanse mari să îndeplinească criteriul respectiv. Gabi Nica venea din urmă și, după cum știm, el în mod clar era și este un contender inclusiv la premiile din Apex și eram curios să văd ce o să facă atunci când ajunge. Practic ei doi s-au luptat împreună cu Cash Club, cum spuneai și tu, absolut toată săptămâna. Gabi Nica a fost liderul de necontestat al acestei curse de la început și până la final. Între Cătărâ și Cash Club s-au produs la un moment dat câteva schimbări de poziție, dar la final Gabi Nica pe locul întâi cu 3089 de vânzări, felicitări, absolut fantastic. Cătărâ a făcut 1023 și Cash Club a făcut și el aproape 1959. Mi-a părut rău un mod special de Cash Club pentru că, deși a îndeplinit criteriul pentru intrare în Apex, din acest punct de vedere, nu avea decât 2 badge-uri și încearcă să mai câștige un badge ca să ajungă și el în Apex, poate chiar săptămâna viitoare, să vedem. Și eu sunt foarte încrezător că o să ajungă în Apex săptămâna viitoare, însă dacă tot ai vorbit de Apex, hai să vorbim și de bătălia epică care s-a dat între Glue Solutions și Tidy Shopping în Apex săptămâna trecută, răsturnări de situație, dramatism, a avut de toate, chiar dacă era o bătălie în 2. Cum vezi ce s-a întâmplat în Apex săptămâna trecută? Da, a fost o cursă foarte mișto și foarte interesant de urmărit. E clar că atât Tidy cât și Apex, atât Tidy cât și Glue Solution știu foarte bine ce fac și și-au calculat destul de bine toate mutările și strategiile. Dacă în primele zile Tidy a pornit în frunte și părea că e greu să mai aibă Glue Solution o șansă, ca să zicem așa, săptămâna asta, s-a văzut totuși că după 2 sau 3 zile Glue Solution a crescut foarte mult, în primul rând, valoarea vânzărilor generate, ceea ce l-a ajutat să treacă pe primul loc pentru 2 sau chiar 3 zile, dacă nu mă înșel. Însă, la final, într-un mod specific marilor campioni, ca să zic așa, Tidy a revenit și a câștigat competiția săptămânii trecute cu niște cifre absolut incredibile: 29.000 de euro în valoare comisioane, 407.000 în valoare vânzări generate și a luat și premiul pentru săptămâna trecută, 1.000 de euro. Și e clar că atât Tidy cât și Glue își doresc foarte mult premiile cele mari din Apex și se vede aici că aceste 2 criterii pe care ei trebuie să le îndeplinească, să și genereze vânzări cât mai mari pentru magazine, cât să facă și ei comisioane bune, îi avantajează în mod diferit. Glue Solution aici are o valoare a vânzărilor mai mare, e clar că promovează advertiser cu AOV mai mare, în vreme ce Tidy este concentrat mai mult pe valoarea comisioanelor și acolo livrează niște rezultate excelente. Sunt curios ce o să se întâmple săptămâna asta, pentru că au ajuns și Gabi Nica și Cătărâ în Apex și îi așteptăm în săptămânile viitoare pe Cuponeria,
pe M. Cătălin și pe Cash Club să ajungă și ei în Apex. Timp mai este, rezultatele lor par să arate că sunt în stare, abia aștept să-i vedem. Și eu abia aștept să văd ce jucători vor mai apărea în Apex și cum se va desfășura competiția dintre ei. Oricum le urez succes tuturor. Ție îți mulțumesc foarte mult pentru că ai fost alături de noi săptămâna asta și te aștept și săptămâna viitoare pentru o nouă analiză de Open World. Mulțumesc și eu, baftă multă! Ciao! Aceasta a fost analiza săptămânii de Black Friday în Open World, o săptămână cu rezultate epice, cu dramatism, cu recorduri doborâte, o săptămână care a avut toate ingredientele pe care le merită săptămâna cea mai importantă din e-commerce. Ca în fiecare săptămână îl am alături de mine pe unul din performerii din Open World. Astăzi voi discuta nu numai cu unul din marii performeri din Open World, cu niște rezultate excelente, dar și cu unul din afiliații cu state vechi din ecosistemul Tu Performant. Așa că fără să mai pierdem timpul, vi-l prezint pe Gabriel Nica, unul din proaspeții calificați în Apex în săptămâna care a trecut. Salut Gabi, ce mai faci? Salutare, bine, mulțumesc. Adun rezultatele momentului Black Friday, încă număr conversiile. Este super bine, te felicit pentru rezultatele pe care le-ai obținut, dar înainte să vorbim de Open World, aș vrea să te întreb câte ceva de afiliere. Spune-mi, te rog, cum ai descoperit afilierea? Ce făceai înainte de a te apuca de marketingul afiliat? Înainte de a mă apuca de marketing afiliat, am trecut oarecum prin mai multe stadii. Am început cu partea de creare de site-uri, ulterior am încercat să promovez acele site-uri prin tot felul de canale, la început, bineînțeles, prin Google Ads. La un dat am încercat să monetizez anumite site-uri prin Google AdSense și cumva știu că simțeam nevoia de monetizare mai performantă a anumitor site-uri și așa am ajuns până la urmă la partea de afiliere și am descoperit atunci două parale. Ești unul din foștii numărul 1 din platforma Tu Performant. Deci, sună foarte interesant, foștii numărul 1. Da, chiar și acum văd că te ții foarte bine, ești în top 5, deci e clar că ai rezultate foarte bune în marketingul afiliat. Aș vrea să te întreb care crezi că e un atribut esențial pentru cineva ca să devină un afiliat de top? Din punctul meu de vedere, indiferent de tipul de promovare, indiferent de cum vrei să faci afiliere, cel mai probabil perseverența și munca sunt două lucruri care nu ar trebui să lipsească niciunui afiliat de top. Pentru că indiferent de cât vei încerca, dacă nu te ții de muncă și încerci, nu reușești și încerci și nu reușești, dacă nu te ții până când reușești, nu reușești. Și cred că eșecul face parte din reușită și e normal să nu meargă de la bun început. E normal să o iei de la zero, poate uneori, ca până la urmă să ai succes. Ai scris și un articol pe tema asta atunci când ai devenit numărul 1 la tine pe blog. Acum, dacă ar fi să sumarizezi acel articol într-un singur sfat, ce sfat i-ai da unui afiliat care se află la început de drum? Să nu aibă așteptări foarte mari, să muncească și să o ia pas cu pas. Să nu vrei să funcționeze peste noapte, pur și simplu. Să ai răbdare, lucrurile se vor întâmpla dacă ești perseverent. Aș vrea să te întreb dacă există și o componentă de antreprenoriat în afiliere. Până acum afilierea era percepută ca un solo race al unor indivizi solitari, dar există și o formulă de antreprenoriat. Cum vezi lucrul ăsta? Cu siguranță există și cred că afilierea poate fi construită inclusiv ca un business până la urmă. Ideea e să găsești soluțiile necesare, oamenii potriviți pe care se găsesc să facă chestia asta. Cu siguranță pot fi dezvoltate și cred că există proiecte dezvoltate deja în afiliere pe partea asta.
Acum să ne îndreptăm puțin și către Open World. Aș vrea să te întreb ce te-a atras la proiectul Open World și ce te-a făcut să te înscrii în Open World, în competiție. Open World, din punctul meu de vedere, este cel mai complex și cel mai reușit concurs din afilierea din România. E de departe cel mai bine gândit, cu premii foarte atractive. Era ceva, nu știu, era un concurs la care trebuie să te înscrii dacă faci parte din afiliere, nu ca și cum dacă te înscrii sau nu. E normal să te înscrii. Vroiam să te întreb care e cursa care a fost cea mai challenging pentru tine, care ți-a pus cele mai multe obstacole de până acum. Nu știu să spun neapărat o cursă. Sunt destul de convins că fiecare are punctul ei pe care trebuie să-l atingi. În general, eu poate am mici probleme la rata de conversie, deci acolo poate am avut un pic de emoții. Dar în rest nu pot să zic că am avut o problemă din punctul ăsta de vedere. Mai mult am avut o problemă cu faptul că nu știu cum s-a făcut să aleg cursele exact pe care le ales și TD Shopping și acolo am avut niște mici probleme. E greu să te bazi cel mai bun de până atunci, cel puțin, pentru că acum cursa e destul de strânsă. Era destul de greu, dar am reușit să ajung și în Apex până la urmă. Ai făcut oricum o treabă excepțională. E vreo cursă care ți-a plăcut în mod special, care ți s-a potrivit mănușă pe stilul tău de a promova? Cel mai probabil mi-a plăcut în mod special Speaker Race, pentru simplu fapt că am putut lua jackpot-ul și trece mai departe, chiar dacă n-am trecut din prima, dar cumva mi-a conferit o siguranță că pot trece mai departe. Cum ți-ai gândit strategia de a ajunge în Apex? Ți-ai adaptat de la săptămână la săptămână felul în care promovai sau ai încercat să o iei pe cursele care se pliau mai bine pe felul tău clasic de a promova? Am încercat să fac un mix între cele două. Am schimbat un pic strategia pe parcurs pentru că cred că cursele sunt construite în așa fel încât să trească să te adaptezi. Dar din start am încercat să aleg calea mai ușoară din punctul meu de vedere, prin care pot trece mai ușor. Open World este o competiție care se bazează foarte mult pe transparență. Și vreau să te întreb dacă ar fi pentru edițiile viitoare, cam ce metrică ți-ai dori să vezi în cursele viitoare? Profitabilitatea fiecărui afiliat. Super. Acum că ai ajuns în Apex, spune-mi, te rog, care va fi strategia ta? Mai sunt de câteva săptămâni bune în care vei concura în Apex. Cum vezi șansele tale și cum plănuiești să abordezi această cursă? Încerc să fiu cât se poate de realist. Încerc să stau pe podium. Deocamdată cred că am șanse. Cred că trebuie să pun un pic niște cărbuni pe foc ca să mă pot menține acolo, pentru că sunt câțiva afiliați care vin din urmă. Dar sper la un podium. E greu de crezut că i-aș putea depăși pe primii doi, dar la locul 3 încă am speranțe. Super, eu îți doresc să-ți reușească toate planurile la maxim. Îți mulțumesc foarte mult pentru intervenția ta și numai baftă în Open World. Mulțumesc frumos! Aceasta a fost interviul nostru cu Gabriel Nica, unul din performerii din Open World și un proaspăt racer din Apex. Săptămâna viitoare ne vom întâlni cu un nou racer care va face furor probabil săptămâna asta în universul Open World.
Asta a fost tot pentru săptămâna asta. Am avut o săptămână excepțională, cu răsturnări de situație, cu cifre incredibile din partea jucătorilor noștri. Într-adevăr, a fost și contextul de așa natură pentru că a fost Black Friday, dar vă asigurăm că și săptămâna viitoare vom reveni cu rezultate la fel de promițătoare, pentru că racerii din Open World sunt motivați și focusați pe a face performanță. La revedere și să avem spor maxim la conversii!